Yes! Behind! Yes! Ne m-am găsit la un nou episod din Băieții din Galaxie vă prezintă Ziua plății 2. Ce aveți? Bă, dar nu se pare că te bag în bești, bă! Că te bag în Yep, cu... you heard him right. Vlad is serious. We're Woody. going to the mall. We're Are you destroying as there? much as we can. Enough destruction, and this client will rethink his whole stance on protection I'm money. ready, Dirty senpai. job. But you like getting dirty, right? Dacă ar ști mama ta ce face acasă, Bă, dă-i ready, bă. te-ar dea-și moștenii. Numai tu nu ești ready, prostul meu. Eu? Yes. La mine scrie loading. Stai, bă! Vezi că... E căsuța aia, bă, hai că trebuie să faci. Auzi, bă, de bă! Bă, toba! Check on my name. Hai? Hai? Bă, dă-i ready, prostule. Ce râde, bă, de? Ce? Nu râde acolo, bă, Am să stai luat. cu chip la căsuța aia. Enter! Enter! Really, nigga? 2,000 years later. As many stores and glass interiors as you can. If you can, snag cash and valuables opportunistic. You understand? Ați auzit pe Băi, băiatul stai ăla? și zice la acolo, bă, că ai și bine. Ați auzit? Ați auzit pe băiatul ăla sihasuri, ce-a zis? N-am înțeles, adică nu, n-am. Bă, miruse băști, dar nu știu de unde. Suhadis, murim! Bă, bă, eu sunt șef, bă, stai dracu aici, bă. Bă, băi, Mamă, mamă, eu tot, bă, eu tot, bă. Bă, tu Ți-o mai după ții, urf când aș mai bine. Eu sunt șef, bă, bă, tu ești negru, bă. Obiectiv. Bă, era un wolf aici. Bă, nu vă puneți masca pe oamă. Mai întâi să N-am vrut să vedem, punem. să cercetăm teritoriul mai întâi. Unde, ia? Uite, alo, alo! Nu te bă, unde la? Băiatul? Bă, stai, bă, stai, bă! Bă, la unde? Bă, sunteți proști, mă? Toma, ești prost, dai în grob. Ce dracu că n-am făcut nimică? Ce-am făcut ce se fața la aia, mă? Oh! Don't Dragi, kill chiar civilians. am dat bătut. Da. Luat-o banii, băi. Ce spawn de plan de spawn? You're on the clock, guys. Mă trage banii de metul! Bă, ce p***a se întâmplă? Vezi? Ce spani, mă? Uite, nu dracu, nu banii, mă. Nu mor, dacă știu. Ia, fricul de la țara. Aha, că am găsit, mă. Ce dracu se întâmplă, mă? Găsi, mă? Da, mă. Murim! Aici am bijuterii la zbale aici. Bă, deci... Aia! Dracu, e mașina, băi. Trebuie să ducem asta la mașină, Bă, băi. bă, să mă apelește! Bă, băieți, o fur dracu de aici. Bă, tragem și mie dacă... Gata. 10 grand. Bă, dar asta... Bă, pe ce dracu să-mi fură bani? Bă, pe ce dracu să-mi fură bani? Știi ce? Bă, poți să pui peste tot. Bă, vezi că am pus o drujba aici, mâncați. E bine, mă, Bă, să am duci pus pe o acolo. drujba aici, bă. E bine, mă, e bine. Mamă, cu poliții, bă! Băi, stai aici, bă, că am drujba aceea, mă. They just set another civilian. Nu-ți bă aici, spăzi-mă ăsta. Da, Ce, da, bă? eu am furat banii, mă. Ăsta, bă. Uite-l pe tot de grau! Bă, ia la bani cu bă. Și l-a sărit, l-a sărit. Unde-mi luat căcănarea și eu mă nici nu fac. Uite, bă! Hades, bă, veniți, bă, că am pus aici drujba, bă. Uite, bă, Demir.
E-te aceea, du-te drac! Nu-ți la Da, mă, Demetle! Bă, am murit, mă. nu da să Cineva să mă salveze. te de unde vin, mă, că nu vă mutat. Filă, bă, Toma. A dat Cichescu. Hai la rochi, hai la rochi jos. Da, da. Ne băga mortul! Am murit și eu. Cred. Bă, cineva pe mine, undeva. 8 secunde, hai dracu odată. Mă ia Wolf. Dacă... Care ești? Vă mulțumesc. Unde e putul bă? Don't die. Unde e putul bă? You're at 20,000. Keep on going. Unde e mașina, mă, frate? Bă, băieți. Halfway. Keep moving. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know what? Oh my god! Unde-s banii, mă? Hai să mergem de aici, bă. Bă, băieți, deci, dați atent, bă. Trebuie să ducem bani la mașină. La ultimii mașina. Bă, dar stai, mă, nu mai fură, mă? Nu, bă, du-ți dracu ce-ați luat până acum, mă. Foc! Oh, da! $30,000. Glad you guys weathered that storm. It sure was rough for a while. Let's ready up and back to Am work. furat puțin, băi. Mamă, după ce ai luat până acum, mă. $35K, guys. Bă, noi trebuie să distrugem, bă, nu să furăm. Băgat. A, uite cum e aude asta. Ce dracu poți să mă mâncați ești, Bă, bă? nu moară, bă! $35,000. Uite, bă, veniți aici, bă, mânca, bă, gură. Cops, stairwell. Ce garda, după mine mă omoară. E joc de pe cer! Bă, vină, bă, și salvați-vă pe faci capaci. Bă, pe jos. Bă, dacă nu veniți să vă salvați, mor, bă. Bă, cum trafic ești, bă, frate? Tot la mașină aici. Hai. Hai, That's Tom, hai. 20,000. Only 10 more to go. Pe mine! La fude, la fude.
Mai am glas. Bă, dar mai sunt niște de alea, ce să faci? Protrace. Bă, auzi, bă, mai sunt niște de alea, ce să faci? Ia dracu! Bă, băieți! Ce? Ia vezi cu afișterii, mă. Bă! Help! Help! Short! Sortim tot, sortim tractor aici. Bagă-mă în cap. Gata, bă! Amândoi jos, Tomaș, fă la jos. Jos, amândoi. Asta-i se omoare, bă, n-avem ce să te ajutăm. Ai, bă, nu mi-a lăsat aici. A luat un custodii pe Tomaș. Zmort, man, să Acum uit trebuie pe să ajutăm jos. elicopterul, bă, frate. 2 hours later. Ia-o, bă, dracu, băi! Bă, dracului, mori! Okay, Da, am mers, bă, da, let's see what the crazy Russian guy Am is. câștigat, mă, am câștigat. Ce, mă? Bă, asta am câștigat, mă, vezi? Și asta a fost tot, dragii mei. Cine m-a arăt căcănarul? Eu am câștigat, eu sunt la bun în echipa asta, ăștia sunt proști. Noi am fost Gaz Pro de Galaxy și vă salutăm.